Hai, salut fraților și bine v-am regăsit la un nou episod din Farming Simulator 19. Astăzi am început o nouă mapă și vom duce utilajele în fermă. Cum v-am mai zis, că începeți o nouă mapă pe... Cum v-am arătat, o să descărcați, dacă descărcați așa, o să vă dea utilajele. Uitați aici. Voi ferma aveți aici. Și trebuie să mergeți pe acest drum, sau dacă se pare lung drumul, puteți să luați pe câmp. Puteți să luați direct pe câmp. Așa, dacă vreți să ajungeți mereu, dacă vreți să jucați roleplay, puteți să luați pe drum. Dacă ajungeți mereu, puteți să luați puteți să mergeți și așa. În episodul doar să aducem tirajele în fermă. În episodul următor o să începem cu agricultura. Am început o nouă mapă pentru că mapa cealaltă care o aveam noi s-a întâmplat ceva cu farming-ul și s-a șters. Da, e nicio problemă, am început o nouă mapă. Vom juca pe această mapă. Începând de acum am jucat doar pe această mapă. Cum v-am zis, la începutul fiecarei mape o să aveți toate cele 3 terenurile semănate. Terenul 34 o să fie crescut, 33 nu o să fie crescut, o să fie primul stadiu de creștere și 35 o să fie în penultimul stadiu de creștere. Vom lăsa combina aici. Vom aduce acest tractoraș în fermă. Și acesta este tot un mod. Și să vă zic nu știu ce e, dar îmi place că are animații la schimbător, uitați. Uitați aici. Are animații la schimbător, ce mi se pare destul de fain. Nu merge repede, merge cu 16 km la oră, maxim 20. Nu merge chiar așa de repede. Dar da, îmi place că e așa vechi și îmi plac utilajele vechi. Nu știu de ce marcă, nu știu ce marcă asta. Și, adică e un mod bine făcut. Că nu toate modurile care sunt tractoare de genul vechi, nu toate se aude cum scârție roțile, animații pe schimbător, accelerație, frână, ambreiaj. Uitați, apasă ambreiajul când schimbă, adică e bine făcut. Nu e să zici, bă, nu e bine făcut sau chestii de genul. E chiar foarte bine făcut. E și cum erau tractoare înainte cu roțile de față băgate gen îndoiate spre interior. Se zicea că te ajută în agricultură când semeni, dai cu discul, și că te ajută la aderență. E chiar, în părerea mea, nu știu părerea voastră, părerea mea e că e foarte bine făcut acest mod. Dar asta e părerea mea. Dacă voi ziceți că nu-i făcut bine, părerea voastră. Sunt toți care cred eu că care putere are, dar nu îi folosește pe toți, adică mai mulți de formă.
nu de formă, mai mulți hype folosește în lucru. El în lucru e foarte forțos, dar așa să mergi, așa nu. Și ce am observat și eu e că această asemănătoare dă și cu discul, ține loc și de disc, adică nu trebuie să dai cu discul, poți să dai cu asta și să dă asta e și disc și semănătoare, vedeți? Vedeți? Uitați un pic, vă arăt. Uitați aici, e și disc și semănătoare, ceea ce înseamnă că putem economisi niște bani, nu trebuie să mai luăm disc. Ceea ce e foarte bine. Avem fix 2 tractoare cât ne trebuie, mec o să vindem așa. O să vindem acest plug, că nu am nevoie de el. Chiar dacă e destul de frumos, nu am nevoie de el. Hai să-l vindem. Dar, ce să luăm pe ăsta? Să văd ce tractor e. Ce e, că eu am zis în episodul ăla că e plug, dar nu știu ce e, nu l-am încercat. În caz de întrebați arată așa din cauza că $0. Practic combina shader-ul, nu-ți dau bani dacă le vinzi. Aici ce vrem? Aici, așa. Și acest mod mi se pare destul de reușit. Sunetul mi se pare că e așa de reușit, adică din interior nu se aude, nu pot zic că nu se aude foarte, dar foarte încet. Eu am sunetul dat la maxim și de-abia l-aud. Nu știu, să văd la de tare cum se aude. Hai mă, merge să găsi remorca asta. Și nu cred că nu merge să găsi remorca. A, merge, nu mă poziționat bine. Și o să vindem acel tractor mic, dar în episodul următor, și o să luăm unul mai puternic, mai mare, un UTB, cred că ăla nu UTB. Cred că o să luăm un UTB mai mare, mai puternic, pentru semănătoare. Și să vedem următorul din episodul, doar o să aducem utilajele în fermă și în episodul ăsta cumpăr și tractorul ăla. Ca să nu iasă episod prea scurt. Practic eu acum ar trebui să închid videoclipul și am 8 minute. Cam scurt. Nu cumpărăm în episodul ăsta. De unde am primit? Stai că am văzut ăla. Mă întrebam de unde am primit 2000 de euro. Dar eu am vândut am vândut plugul ăla. Am lăsat acesta aici. Haideți să vedem tractorașul ăla. Acesta. Am cumpărat de aici acesta. Și ce să luăm? Să luăm pe acesta, dar e 18.000. Să luăm pe acesta pe 6. Să încerc să luăm pe acesta. Hai să luăm pe acesta. Vedem, sper să meargă modul. A mers, ok. E bine. E un plug din ăsta mic. Un plug din ăsta mic. 2 la mele. Ce frumos e UTB-ul ăsta. Avem ciocani, tu. Un tractor care văd care dur. Da, n-avem nevoie de plugul ăla. Nu avem nevoie de el. Hai să mergem cu acest UTB în fermă. Să-l punem la semănătoare. Și îmi place, uite, are stație, niște zaruri, o cruce. Cine a creat modul ăsta, cred că e religios. 2 boxe, aici rodele România, cu steagul României, un bidon de benzină.
Chiar e frumos. Acesta o să-l lăsăm la pentru semănătoare. Acela la remorcă. Momentan nu ai nevoie de nimic. Suntem și pe plus cu 7000 de euro. 7000 de euro și 7637 de euro. E bine. Nu pot să mă plâng, adică cum începeam noi pe alte hărți, când începeam minus 100 sau dacă minus 100 și trebuia să vindem. Ce mă, uite, avem și lanț, e bine. Ce nu-mi place la asta e că nu e 4x4, dar avem greutăți la roți, nu greutăți, lanț. Avem lanț să nu derapăm la lor. Roți, uitați-vă aici. Na, pe asta lăsăm. Animație aici la radiator. Bine, eu voi lăsa acest episod aici. Cam am vrut să fac în acest episod. Noi ne vedem episodul următor. La revedere!